Bun găsit, dragii mei! Se apropie un moment în care va trebui să renunțați la ceva sau la cineva. Și nu spun asta întâmplător, ci o spun sub influența arcanei majore Spânzuratul, care cumva vă forțează să faceți lucrul acesta. Dacă până acum ați tot stagnat într-o situație, într-o relație, nu ați avut poate puterea să luați o decizie, că de regulă ăsta este motivul pentru care omul stă într-un loc, neavând, considerând că nu este momentul potrivit și, prin urmare, simt că nici voi nu ați făcut absolut nimic în sensul ăsta. De asemenea, această probă a renunțării poate semnifica desprinderea de un mediu, de vechi idei, vechi concepte și pur și simplu de a merge mai departe, către alte orizonturi. Poate ați avut această formă de vinovăție de cei din jurul vostru și aici mă pot referi la cineva din familia voastră, la copiii voștri, la colegii voștri, la părinții voștri. Nu ați vrut, poate, să dezamăgiți anumite persoane prin această atitudine. Dar stați liniștiți, pentru că este și o carte a eliberării. Vine și cu iluminare și cu o chestiune de asta așa nepregătită, ceva care vă scoate totuși din starea respectivă, pentru că vine în ajutor această arcană. Vorbim despre păsările din Lenormand cu cifra 12 și pot fi deblocate situații, văd comunicare, convorbiri, poate între doi iubiți, admiratori, chiar o posibilă întâlnire, mai ales dacă această comunicare a început în luna decembrie anul trecut sau în urmă cu 12 zile, 12 săptămâni. Bineînțeles că arcana are și părțile ei mai puțin plăcute și asta înseamnă anumite bârfe, adică a fi comentat la serviciu, a fi comentat în familie, în cercul vostru de prieteni, pălăvrăgeală, discuții între oameni, așa aparent fără sens. De asemenea, dacă cumva sunteți implicați într-un proces și aveți o înfățișare mâine sau în zilele imediat următoare, posibil să aveți parte, zic eu aici, de o amânare sau să se întâmple ceva care să vă schimbe direcția. Un lucru, un document depus la dosar, un apel telefonic, primiți așa pur și simplu ceva, adică văd ceva verbalizat, că de-aia apar aici păsările care înseamnă convorbiri. Poate această vorbă de la unul la altul, auziți de la cineva, persoana a auzit la rândul ei, telefonul fără fir, cam așa văd. Haideți să vă spun un pic, ca și meserii, văd așa: jurnalist, tot ce înseamnă relații publice, comunicare, mediere, domeniul de vânzări și marketing. Iar în privința sănătății, pentru că v-am obișnuit și cu chestiuni legate de partea asta, atenție la corzile vocale, tot ce ține de partea de gât, da? Poate să apară dureri în gât, o răgușeală sau mai știu eu ce. De asemenea, nu ar fi rău dacă ați verifica tensiunea arterială și glandele suprarenale. Bun, o să vedem, aprofundăm imediat. O să vă rog să-mi spuneți cum vă este mai comod să vedeți cărticelele, adică după ce vă fac această introducere să las camera în jos și să vedeți cărțile, sau cum s-o nimeri, să mă vedeți și pe mine, vorba unei doamne, m-am cam săturat să vă văd pe dumneavoastră. Așa mi-a zis, da. Alegeți, vă rog.
între acest cristal negru, bleu marin, nu știu, negru, hai să spunem negru ca să nu ne încurcăm aici în culori, va fi varianta 1 și cristalul alb, varianta 2. Gata, dragii mei, drăguții mei, hai să vedem ce o să iasă. Las așa, cred, să ne vedem, parcă mi-e mai comod așa aș vrea. Începem cu prima variantă, acest cristal. Ia să vedem, energia voastră. Nu mi-am adus niciun pachet de cărți. O să pun așa intuitiv și îl folosesc pe acesta, cel cu care și fac de altfel etalările mele personalizate. Este cel mai folosit pachet de cărți al meu. Ia să vedem, dragilor. Cei cu spânzuratul ăsta aici, eu mi pusesem aici, să știți, în cazul în care lăsam camera, deci data de 12 ianuarie, lăsăm aici spânzuratul, lăsăm și păsările și aprofundăm. Pentru cei de la prima variantă, cristalul negru cu cele 7 chakre inscripționate pe el, a picat o primă energie, două energii. Ei, vorbim despre a dărui, despre ideea asta de a lăsa foarte mult de la voi. Văd aici o femeie care vă influențează foarte mult viața, poate să fie o femeie din familia voastră. În cazul în care sunteți doamne și aveți această familie, simt că a venit momentul să vă desprindeți. Vedeți, exact ce vă spuneam la începutul etalării, cu proba renunțării și cu acest sacrificiu în care voi simt că ați stagnat foarte mult. Trebuie să schimbați ceva. Nu trebuie să mai lăsați atât de mult. Eu nu zic că nu e bine să fii empatic, să-ți dăruiești tot ce ai tu mai bun. Dar parcă simt că voi nu ați dăruit-o persoanelor care a meritat lucrul acesta. Poate este un sfat pentru voi să mai aruncați o privire asupra problemei care stagnează în viața voastră. Sau încercați să priviți problema asta sau atitudinea unui om dintr-un alt unghi. Pentru că vorbim despre sacrificiu, un mic sacrificiu făcut acum, în zilele acestea, s-ar putea să-ți aducă mai târziu o imensă recompensă. Dacă aștepți ca cineva să schimbe aici o atitudine, să vezi această schimbare comportamentală, să știi că există această șansă. Dar trebuie să dai dovadă, îți va trebui timp, asta doream să spun, și că trebuie să dai dovadă de multă răbdare. Aici vorbim despre o non-acțiune, o situație care este blocată și o situație din care tu dorești să ieși. Tinzi spre echilibru, tinzi spre armonie, dar nu știu cât o să mai poți să te sacrifici, pentru că aici văd și o formă de vinovăție, văd și multă dezamăgire, văd și faptul că sunteți judecați pe nedrept. Și posibil aici chiar să vreți să faceți această schimbare în viața voastră, dar să fiți judecați de o doamnă mai în vârstă din familia voastră sau de la locul de muncă, să fie aici un șef, o șefă mai exact, care să aibă această tendință de a vă critica, deși voi pare că nu faceți nimic greșit, nimic ieșit din comun. De asemenea, dacă mâine participați, de exemplu, la un interviu pentru un nou job, trebuie să nu stați reținuți, să vorbiți, să socializați, să comunicați
pentru că comunicarea este cheia succesului și trebuie să vă zbateți, adică aici văd necesitatea depunerii unui efort în plus pentru a reuși succes. Mergem mai departe. Mergem mai departe pentru varianta cristalului alb. Ia să vedem. Cristalul alb mâine discuții la locul vostru de muncă, agitație, competiție, examene. De asta spun, în cazul în care aveți un test de trecut sau un examen, s-ar putea aici să trebuiască să nu știu ce să faceți, duceți niște, parcă apelați la cineva, cereți ajutorul cuiva, persoana respectivă întârzie să vă dea un răspuns, vă agită lucrul ăsta, vă irită foarte tare. Iar în cazul vieții sentimentale, în cazul unei situații de trio, de parteneriat, mai ales dacă acest parteneriat se consumă la locul vostru de muncă, ia naștere aici o discuție despre gelozie, despre cineva este foarte impulsiv, este foarte dur, cineva care a stagnat în această situație, deci a tot așteptat ca lucrurile să se întâmple de la sine pentru că el sau ea nu a avut puterea necesară să facă această tranziție. Vine destinul. Se întâmplă un eveniment neplăcut, din păcate, avem arcana turnul, care poate veni și cu o despărțire și cu aflarea unei vești neplăcute și un secret, ceva care zdruncilă din temelii toată existența voastră și cred că în urma oricineva vă blochează pe telefon, vă închide telefonul în nas, pentru că să nu uităm de arcana păsările care reprezintă conversații, sau vă sună cineva, poate să fie aici un apel telefonic pe care nu l-ați așteptat, nici măcar poate nu știți cine este la celălalt capăt al firului, sau să primiți un mesaj și să vă spună un lucru important despre relația voastră, despre o anumită persoană, ceva care vă dezamăgește crunt. Și pe de altă parte, această transformare poate că era necesară, poate că voi știați de ea, dar ați așteptat momentul oportun să se producă. Se va produce cât de curând și ea va veni la pachet cu ieșirea din această situație de trio. Dacă pentru că avem spânzuratul și eu de multe ori, în multe etalări vă spun că multe idei nu se concretizează, multe relații aici sunt construite pe un risc pe care unii îl preiau, alții nu. Da? Sau îl preia parțial, dar nu se gândesc la consecințe. De asemenea, mai poate fi vorba despre o relație, o poveste de iubire între doi oameni, doi iubiți, doi îndrăgostiți, care nu își pot consuma la modul real povestea, deoarece fiecare dintre ei sunt angajați în alte relații. Și de asta vorbim aici despre turn. Dar turnul este o carte a destinului. Adică oricât ați încerca voi să tergiversați lucrurile, să o luați pe ocolite, să faceți mii și mii de scheme, de planuri, planul divin este primordial și nu prea avem cum să ne punem cu el. Cam asta văd, dragilor, și da, s-ar putea să aibă legătură cu un suflet pereche. Dacă ar fi picat astea două așa din prima, ar fi fost cu mare bucurie, pentru că această combinație reprezintă a te îndrăgosti pe loc și iremediabil. Dar, din păcate, eu văd aici și o plecare.
Da? Mâine tare simt să vă spun că cineva are o înfățișare de divorț sau ajungeți la un consens în privința acestei transformări, reușiți să mergeți la notar, ceva faceți, da? O convenție, dați cărțile pe față. Cam asta aș vedea. Vă îmbrățișez, dragilor, și abia aștept să ne revedem.